Azi am niște de la Lidl. Cressări de la Lidl. Nu știu cine mi le-a dus. Dar am găsit eu în birou și vreau să fac un video să vi le arăt. Ce greu să desfac. Însă. Vă scuzați că nu ce mi dați clar. Ce să văd. Nu pot. Acum am putut. E căpsuna. Și eu am căpsuna. Am dublură. Ok. Uite, căpsuna. I-am aplicația Cressel, dar cam nu mai avea. Ok. Cam ce bisbilele ăștia. Următoarea, cred că video ăsta, cred că durează. Am? Cred. Nu am. Wow, nu am o dublură! Ce tare! Nu am o dublură, ci nici nu o am în joc. Ce frumos e. Ce adormită e. Frumoasă, adormită. S-a dormit. Ce tare. Ridipiți. Sunt și aplicație. Dar nu cam pot să fac videouri asta. Dublură! Iară fructul ăsta. A dormit. Iar am primit fructul ce l-a dormit. Uitați-l. Ok. Mai avem doar una. Bine, cam câteva care nu le am. Îmi doresc și albumul. Decât asta. Bine. Nu știu cine-i. Dublură! Numai dubluri. Dublură iarăși. Am ciupiarca. Să dai like și subscribe la canalul meu Dariuca. Adică Daria, mai bine zis. Și pa, pa!